Mă bucur nespus de mult, pentru că suntem partenerii într-un proiect atât de important. Este vorba despre proiectul Femei Creative. Este o expoziție a inventatoarelor din Suedia. Astăzi v-am invitat aici pentru ca să vă vorbim despre evenimentul de închidere a acestei expoziții, care este un spectacol inedit și unul foarte interesant. Este inedit pentru Republica Moldova, nu și pentru alte țări unde deja a fost pus în scenă chiar de mai multe ori. Ne bucurăm foarte mult de parteneriatul pe care îl avem cu Institutul Suedez, care ne-a susținut în acest demers de a veni cu acest spectacol în Republica Moldova. De asemenea, aduc mulțumiri ambasadei Suediei în Republica Moldova și personal doamnei ambasadoare Ingrid Tersman, care ne-a susținut pe parcursul ultimelor ani în toate activitățile noastre. De asemenea, ne bucură foarte mult să putem coopera și cu Academia de Studii Economice din Republica Moldova, care a avut bunăvoința să găzduiască această expoziție și acest spectacol care va avea loc astăzi seara la orele 6:30 la SEM. Iar cooperarea noastră cu Heda Production și în special cu reprezentantul acestei companii, Jonas Jarl, care este astăzi cu noi, regizorul acestui spectacol, m-a fascinat pe mine personal și am fost foarte mult influențat de atitudinea dumnealui față de problemele care sunt ridicate de spectacolul 7, spectacolul 7. De asemenea, vreau să aduc mulțumiri și companiei Imolțel, care a fost alături de noi pe parcursul expoziției, și multor altor parteneri cu care am cooperat. Astea fiind spuse, o să-i ofer cuvântul doamnei ambasadoare a Suediei în Republica Moldova, Ingrid Tersman. Thank you. And among those 3,000 visitors to the exhibition, there has been many school kids from different school classes all over the country. And I hope that the exhibition has given everyone who have come there an insight into the creativity that women actually have, and also given inspiration to young people for the future careers. Mă bucură de asemenea faptul că pe parcursul acestei vizite am avut peste 3.000 de vizitatori, printre care și elevi din cadrul școlilor și liceelor din Republica Moldova. Și sper foarte mult că această expoziție a oferit anumite perspective privind faptul că femeile pot să creeze și să promoveze noi idei. So when the exhibition has been focusing on the contribution of women to everyday life and to science, the performance 7 tonight will focus on a very different aspect of women's lives. În timp ce expoziția își focalizează atenția pe creativitate și pe rolul femeilor pe care l-a avut în știință, Acest spectacol care va avea loc astăzi își focalizează atenția pe diferite aspecte ale vieții femeilor. The play will in a very stark setting show the realities that many women live in throughout the world today, and we put a focus on human rights and especially for women. Spectacolul își focalizează atenția pe realitatea pe care femeile o trăiesc în diferite țări ale lumii și își va focaliza atenția pe drepturile omului. It is also fitting that the play is being showed during the 16-day campaign, the United Nations 16-day campaign against violence against women, the annual campaign that opened on Sunday, and I think this will actually give an extra emphasis on women's issues in Moldova. De asemenea, este important să menționez că spectacolul are loc în cadrul campaniei de 16 zile împotriva violenței față de femei. And I also hope that this very strong performance will contribute to the debate on human rights in Moldova and the debate on gender-based violence and also on women's issues in general.
Și de asemenea sper că acest spectacol foarte puternic va contribui la demararea dezbaterilor ce țin de drepturile omului, ce țin de drepturile, ce țin de prevenirea violenței și de prevenirea abuzurilor față de femei. And I will join Sorin by thanking first and foremost the actors, the 7 actors who will perform tonight. I would also like to thank Jonas coming from Sweden to Moldova to work with the actors, and then the organizer, of course, the East European Foundation, Moldcel, ASEM, that has been a host to the exhibition and also provided space for tonight, and the Swedish Institute for Financing and also Moldcel. So thank you. De asemenea, mă voi alătura lui Sorin prin a mulțumi actorii care au fost alături de noi și au contribuit la realizarea acesteia. Aș vrea să-i mulțumesc domnului Jonas, care este regizorul acestui spectacol. Aș vrea să-i mulțumesc Fundației Este Europene, Moldcel, Academiei de Studii Economice și nu în ultimul rând Institutului Suedez pentru contribuție. To fight for women rights is to fight for human rights. That's very important, because else I wouldn't participate as a man. And we have a mixed cast here with both men and women participating on stage, just to make the example so everybody understand. This is 7 voices from 7 different countries, 7 different women that have been making a great impact in their societies to make a change. Promova drepturile femeilor înseamnă a promova drepturile omului. Și și nu în zadar am venit să contribui pentru la realizarea acestui spectacol. Avem aici în cadrul acestei piese, acestui spectacol, avem atât bărbați cât și femei care vor juca diferite roluri și care reprezintă în linii mari 7 voci care au avut un impact deosebit în diferite societăți. Most important is that it's a play about not being a victim. You can change your situation as a woman, and these 7 women are now leaders in different organizations in the countries to make a change for women. And they are known worldwide because of their effort for the women's rights. So I think tonight, when we perform the show, you will see how these women have changed their situation from being a victim and now being in charge and empowering themselves. Vrem să arătăm și faptul că femeia nu este doar o victimă. În acest caz, în cadrul acestui spectacol, prezentăm femeile care au fost lideri în procesul de schimbare, în procesul de a promova, de a fi lideri în domeniul drepturilor omului și de a schimba o anumită situație. Acesta este un aspect care nu este mai puțin important pe care dorim să-l promovăm în cadrul acestui spectacol. Pentru mine acest spectacol a fost o provocare, cum scrie aici, Seven este o provocare și din istoriile pe care le-am citit m-am regăsit aproape în fiecare și sunt sigură că orice femeie se va regăsi în una din aceste istorii. Ceea ce mă bucură și ne bucură e că aceste femei au reușit să schimbe, să schimbe societatea, să schimbe viziunea, să lupte pentru drepturile lor. E un exemplu foarte bun. Probabil că dacă reușita acestui spectacol va fi una mare, meritul în primul rând va fi a celor care vor fi în scenă, dar la fel de mult meritul va fi și a celor care i-au adunat împreună. Pentru mine personal, elementul cel mai dramatic din spectacol, mai ales din repetiții, au fost oftaturile celorlalți oameni când alții citeau textul lor, pentru că sunt istorii dramatice și probabil că asta este și esența spectacolului ăsta. Și mai am și convingerea că
Probabil că nu o să fim atât de buni ca Meryl Streep sau Hillary Clinton, care au fost și ele strălucite în spectacolul ăsta. Cel puțin noi o să încercăm să ne ridicăm la această înălțime. Și mai spunea femeia asta, pe care, al cărui nume l-am citat, Hillary Clinton, că de fapt lucrurile mari și importante nu se întâmplă în tăcere. Aș finaliza cu alte mulțumiri pentru colegii mei de la fundație, care au fost întotdeauna alături, în special aș vrea să mulțumesc în special pe Oxana Zanoga, care a fost nu doar organizatoarea expoziției, dar și într-un fel asistent de regizor pentru Jonas.